Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra galbenă. O să te rog să alegi intuitiv, poți să asculti și ambele numere dacă tu simți nevoia și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra roz. Hai să vedem, dragii mei, ce mesaj are tarotul pentru numărul 1. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă dorești și tu astfel de citire, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Accesul e gratuit, e foarte ușor de folosit și oricând ai nevoie de o ghidare, mergi acolo și primești. Să vedem numărul 1, ce trebuie voi să știți. Sper că vă era dor de o astfel de citire, mie da. Poți să ascult și numărul 2 și apoi să-mi scrii care e varianta mai bună. Ok. Este cineva aici puțin agitat, să-ți dea mesaj, să nu-ți dea mesaj, să te caute, să nu te caute. Poate este vorba despre o persoană mai tânără sau o persoană mai neexperimentată. Cineva care are un aspect fizic mai tânăr. Pentru tine, în acest moment, avem o petrecere, o amiciție. Uite, petreci cu ceva, da? Sărbătorești ceva anume. Mergi la o zi de naștere, poate te pregătești de weekend, poate ai fost recent, da? Ce cu petrecerea asta? E ceva legat de o întâlnire, da? O cununie, o relație, nu știu, mergi la o nuntă, primești o invitație la o nuntă. Poate să însemne pentru unii și o întâlnire de dragoste cu o persoană. Poate te gândești la asta, da? Dacă ești invitat aici cu niște prieteni sau te invită cineva în oraș, ești invitat la un fel de petrecere, e bine să mergi, mai ales dacă ești o persoană singură, pentru că sunt șanse să apară cineva. Pentru casa ta, o companie plăcută, uite, niște conversații plăcute pe care le ai cu o persoană dragăție, îți vine cineva în vizită, mergi undeva, și un conflict. Un conflict aici ciudat, care apare așa din senin, chiar din senin, fără nimic. Și are legătură cu o veste pe care cineva o primește. Ia să vedem, tu sau persoana asta care te întâlnești? Aici cineva e viclean și se pare că se află. În curând, un noroc neașteptat pentru tine. Poate e un noroc financiar sau o deblocare care apare. Ia să vedem. Uite, un noroc neașteptat în legătură cu o problemă. Da? Poate e o problemă de sănătate, poate este o problemă de suflet. Doar că în toată situația asta, uite, tu ești lăudat, ești onorat, ești foarte bine văzut. În viitor avem o femeie în vârstă, este o persoană matură, sigură pe ea, poate este o prietenă sau o persoană dragăție, cineva care vrea să te revadă. Da? Și uite, persoana asta îți dă o veste bună, sunt niște noutăți plăcute. Femeia asta îți dă niște vești bune în viitor. Da? Uite, este o veste onorabilă, poate este o veste legată de acte pentru unii, o veste legată de un contract sau dacă aștepți un răspuns, acesta vine. Este o femeie matură. Da? Ce nu știi tu? Un drum lung. Deci tu nu știi aici ceva ce se întâmplă la drum lung de tine. În alt oraș, în altă țară. Sau nu știi ceva legat de o călătorie îndepărtată sau un drum greu. Cineva dorește să te revadă de la drum lung. Este o persoană care te consideră ca fiind un noroc. Sau este o persoană care ține la tine. Pe neașteptate, un bărbat matur
Te dorește cineva și proces și judecată. Ia uite, e cineva aici foarte hotărât cum că te dorește. Pe neașteptate. Deci cineva ia o hotărâre. Sau o hotărâre legată de o poveste de iubire, mai poate să fie. Ce o să te mire pe tine în toată situația asta este o bucurie mare. Deci asta o să te surprindă pe tine mult. O bucurie uriașă. Ia să vedem cu ce e bucuria. E cu dragoste sinceră, da? Cu niște declarații. Poate este o bucurie legată de o rudă sau o bucurie legată de o persoană foarte apropiată de inima ta. Și e cu lacrimi, nu știu, e o dragoste cu lacrimi sau despre ce vorba aici? O persoană supărată? Pentru tine ci că e cu realizarea dorințelor, dar că e și cu tensiuni. Da. Uite, niște intrigi între femei. Bun. Hai să vedem și tarotul ce zice. Uite, eu sunt curioasă aici cu ce nu știi tu, cine vrea să te revadă. Dar persoana asta, uite, ar veni la tine cu viteza luminii, da? Îți întinde mâna, te întreabă, poți să vin la tine sau vrei să vii la mine. Niște vești care apar pe zona de online mai poate să fie aici. Îndrăgostiții, 5 de cupe și marele preot. Nu știu, poate e un cuplu care e la distanță de tine și ăștia nu se înțeleg sau au ceva de împărțit. Că e 5-ul ăsta de cupe, deci niște regrete, niște farfurii sparte, o ceartă, acolo ceva este. Și tu nu știi de chestiile astea. Hai să vedem pe neașteptate. Și e cu dorința asta, cu bărbatul ăsta aici. Împăratul, deci cineva care vrea să se relaxeze alături de tine, cineva care ia o hotărâre, un bărbat important, o legătură cu zodia berbec pentru unii dintre voi. Și uite, e ca și cum pe neașteptate omul ăsta renunță la o activitate pe care o avea de făcut sau renunță la ceva important ce face. Și să vedem ce o să te mire. O să te mire o victorie, da? O victorie în legătură cu o situație foarte dificilă, o situație care te-a apăsat. Este o victorie în legătură cu ceva foarte important pentru tine. Marea preoteasă, deci e cu bani sau e cu abundență. Asta e surpriza. Nu știu, devii părinte, da? Sau afli de cineva că primești o veste bună legată de un proiect, legată de abundență. Hai să vedem îngerii romantici ce zic, numărul 1. Și că să oferi relației ei o șansă. Da? Sau poate este o relație în care ai oferit o șansă. Pentru că aici, uite, îngerii zic să renunți la fosta relație, că e timpul să cureți energiile din viața ta. Poate ați fost despărțiți, separați, acum vă împăcați. Alții, nu știu, e ca și cum trebuie să renunțați așa cu gândul la fostul, la fosta, indiferent câți ani au trecut, indiferent cât timp a trecut de atunci. Și că să te bucuri intens de viață, da? Să te bucuri intens de viață. Ia uite, o nouă iubire. Cei singuri, vedeți, deschideți ochii mari că șanse sunt prin jur cu siguranță. Hai să mai luăm și un mesaj din partea acestui oracol. Am întrebat cu surpriza asta. Uite, e o femeie căsătorită, o femeie care se ocupă cu acte, o femeie responsabilă. Un ciclu, o schimbare, deci ceva ce se închide. O etapă care se închide. Apare o schimbare. Undeva la un pătrar de lună sau lună plină, lună nouă. Niște oportunități aici care apar și avem o iubire sau o nouă iubire. Domnii, poate ei și cunoașteți o persoană care a mai fost într-o relație stabilă sau a fost căsătorită sau știu eu. Da?
Aici, ia uite, văd gelozie, lupte de putere, cineva care vrea să se elibereze. Da. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final. Dacă vreți și voi o citire pentru sufletelul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă în 14 limbi, gratuit, atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare, mare drag acolo să vezi despre ce este vorba. Sunt multe funcții, oricând ai nevoie de o ghidare poți avea. E foarte ușor de utilizat și mai mult decât atât, e și gratuită, da? Poți să intri și fără cont, deci te aștept cu drag acolo, te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare și hai și la numărul 2 dacă, știu eu, simți nevoia sau mai ai o întrebare pe suflet. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra galbenă. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă dorești și tu o citire pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Așa că dacă ești curios, te aștept cu drag acolo. E gratuită aplicația, intri și fără cont. Tot ce vrei tu acolo găsești. Sunt mai multe tipuri de citiri, găsești oricând ai nevoie. Bun. Văd aici o persoană puțin supărată, da? Cineva care se simte puțin singur, nu se simte băgat în seamă sau poate cineva nu are o relație. Ești tu, e cineva anume. Da? E o persoană așa puțin supărată. Se uită așa cu ochii străini și goi către o dragoste pierdută. Sau... Hai să vedem ce spune tarotul, numărul 2. Bun, hai că a început citirea, ne oprim. O persoană aici care se află într-o relație, e o relație mai mult de distracție, nu văd ceva serios, dar persoana asta mai e și geloasă pe deasupra. Nu știu cine ți este. E o persoană mai puțin așa serioasă. Da? Pentru tine vei reuși ce gândești. Ia uite, deci vei reuși ce gândești. Vrei tu să faci ceva, da? Și se pare că ai foarte mari șanse de reușită. Parcă totul merge sacadat așa la tine, nu știu. Ia uite, vei reuși ce gândești în legătură cu un verdict, cu niște acte, dreptate se face aici pentru tine. Sau poate e ceva legat de un proces. E ceva legat și de o problemă, poate e o problemă de sănătate a unei persoane. E ca și cum într-o situație în care ceva ți se pare nedrept, aici lucrurile se liniștesc. Ia uite, a sărit și cartea căsătoriei chiar pe casa ta și n-am văzut-o. Pentru casă, un prieten sincer și o căsătorie. Afli de cineva că se căsătorește, că intră într-o relație. Poate îți vine în casă un prieten împreună cu persoana iubită, îți intră un cuplu în casă. Dar cei aflați într-o relație, văd aici o relație bună cu partenerul sau poate e o relație în care s-au dus fluturii, s-a dus pasiunea, dar în schimb văd că a rămas așa prietenia. O veste despre un final și ești lăudat, onorat. Ia uite. Deci e o veste despre un final. Afli că ceva se finalizează și ești onorat, ești bine văzut. E ca o coroană pentru tine finalul ăsta. E ca și cum a venit momentul. Acum e momentul. În curând, o veste onorabilă pentru tine. Deci o veste foarte bună, o veste care pe tine te pune într-o poziție pozitivă. În legătură cu o situație în care ai fost supărat. Poate e ceva legat de un loc de muncă, poate este ceva legat de o persoană dragă. Ia să vedem.
numărul 2. Nu vor să se deschidă cărțile. Ia uite aici, niște cunoștințe noi. Da, vezi că poți să cunoști o nouă persoană. Vezi că este o persoană care, nu știu, a rămas cu gândul la tine undeva în depărtare, undeva la distanță. Poate ai cunoscut pe cineva, poate pe internet, poate față în față. Pentru alții poate este o relație la distanță. În viitor, un conflict. În legătură cu o persoană vicleană și niște intrigi între femei. Na, noi femeile astea, ce să facem? E un conflict legat de un haos, e un haos aici, adică nu mai știi exact unde să te duci, dacă stai, dacă mergi, ce-i cu viața ta. Un oarecare haos așa ciudat. E o veste aici legată de un drum. Poate afli de cineva din jurul tău, da? Că se ceartă sau au niște discuții. Ce nu știi tu, o întâlnire, cineva vrea să se întâlnească cu tine. Sau nu știi despre doi oameni care s-au întâlnit. Hai să vedem ce s-a discutat aici sau despre ce e vorba. Niște piedici, da? Poate cineva are niște piedici la o întâlnire sau poate nu știi că doi oameni au discutat ca să-și separe drumurile. Da? Undeva la o zi sfântă, la o zi mare, la o zi frumoasă. Pe neașteptate, un bărbat în vârstă sau un bărbat matur, cu un noroc mare și cu o femeie matură. Ia uite, deci e un cuplu aici care ție îți va oferi foarte mult noroc, care te va ajuta tare mult, te va ghida foarte mult. Ce o să te mire? Un drum lung pe care îl faci sau o veste care vine de la drum lung. Vestea asta e cu tranziție, cu schimbare și are legătură cu o dragoste sinceră, o bucurie de departe. Adică o să te mire aici, nu știu, o călătorie pe care o faci cu cineva sau o nouă persoană pe care o cunoști, atenție, în altă țară sau în alt oraș, altundeva. Hai să vedem tarotul ce zice. În primul rând vreau să văd despre ce e vorba aici. Ce nu știi tu? Un blocaj, deci tu nu știi, ia uite, cineva, deci exact cum am intuit, e o relație aici undeva, da? Și cineva se simțea blocat, blocată și s-a discutat, da? Că uite, deci persoana asta vrea să iasă din blocaj, vrea să se desprindă, vrea să taie tot. Tu nu știi chestia asta. Este vorba aici despre o relație toxică, să știți. Toxică, da? O relație bazată așa doar pe, nu știu, un atașament emoțional extrem de puternic. Pentru unii văd o legătură cu un Capricorn. Da? Să vedem ce o să te mire. O sumă de bani o să te mire. Cineva care încearcă aici să împace două situații, două lucruri diferite. Văd o legătură cu zodia Săgetător, dar o să rămâi surprins și de o propunere pe care o primești în legătură cu o călătorie îndepărtată. Da? Uite, faci un drum. Sau cineva care te invită la un drum sau îți propune să faceți un drum undeva. Dar e foarte rapid, da? Fie e un drum cu avionul, fie este o distanță pe care o parcurgeți într-un timp scurt cu un mijloc de transport care circulă rapid. Poate zice, hai să ne uităm pe internet la niște poze, niște imagini. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Ia uite, că undeva nu prea mai există atracție, nu mai există chimie. Dacă ești singur sau singură, parcă ți-ai pierdut așa încântarea. Dar îngerii zic să rămâi optimiști. Gândirea asta pozitivă, ci că îți poate aduce pasiune, îți poate aduce iubire. Normal că dacă ești într-o energie bună, atragi iubire. Apoi, exprimă-ți dragostea, da? Mergi și fă acele gesturi romantice față de partener ca să reînvii flacăra. Dacă ești singur sau singură, față de obiecte, față de oameni, față de animale, orice, tu trebuie să emani iubire ca să vină iubirea aia la tine. Da? Și iubirea, știți și voi, poate fi iubire de un copil, iubire de un animal, orice, da, orice. Și să ai încredere, da, încredere. Poate situația asta are nevoie de încredere, tu ai nevoie de încredere în tine. Dar eu văd că reușești, o recapeți. Ia uite, o sarcină, un proiect,
Bun, avem niște mesaje care apar aici ca prin magie, pur și simplu, și care țin de un proiect, de o însănătoșire. Și aici ce mai văd eu este noroc, bani, o persoană puternică și o femeie matură. Deci cineva care te ajută aici cu niște bani. Sau cineva care îți dă un sfat bun. Ia să vedem noi aici pe neașteptate cu cuplul ăsta de care vorbeam eu. Ei, aici, uite, o să rămâi surprins de o veste pe care o primești de la cuplul ăsta. Și poate oamenii ăștia vin către tine, se mută, schimbă țara, schimbă orașul. Poate afli de niște prieteni că merg într-o vacanță. Dar văd un succes. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final. Și dacă vreți, vă aștept cu drag și pe aplicația Cristina Zurba. Este gratuită, o găsiți atât pe iPhone cât și pe Android. Nu este nevoie să vă faceți cont, este foarte simplu de utilizat și este disponibilă în 14 limbi, așa că cei care nu sunteți vorbitori de limba română sau cei care aveți prieteni și sunt străini și nu înțeleg limba română, dați-le aplicația că sunt 14 limbi, e imposibil să nu înțeleagă măcar o limbă de acolo, da? Mai urmează și alte limbi, dar momentan atât am putut, atât m-a lăsat bugetul în timp. Dacă o să meargă bine aplicația, o să mai investim în ea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc o zi sau o seară cât mai frumoasă.